voiană numai așa. Hai tot pe loc și iar pe loc, strânge fata de mijloc. Joacă mândruț-o mereu, eu te nu mai pot nici eu, că am jucat cu ceialaltă, din misorul talpa toată, a țegana pe sub mână, tra-la-la. Încearcă să se țină aproape de Japonia, să vedem acest duel, dar și pe Kuksenkov la cal, un gimnast complet, a reprezentat Ucraina, el s-a născut la Kiev, din 2012 a ales să plece în Rusia. După jocurile de la Londra, unde a terminat pe 4 cu echipa țării sale și pe 4 la individual. Frumoasă poziția înaltă, Fazi. Mea, că ea celui de golea, de să uită pe sub prop, ca să vadă cum o joc, și să uită pe sub cene, tra-la-la-la, ia-ia, că de mine rău să te veni. Este în câteva ipostaze în filmul oficial, prezentat aici în sală, la fel ca și prezentate cele mai noi echipamente și tehnologii pentru fermieri. De exemplu, românii pot cultiva legume pe pat de nucă de cocos, o invenție a olandezilor. Irigăm prin aceste ace care intră localizat